Așa. Bună ziua, dragi prieteni! Bună ziua, dragi prieteni de carte! Iată că, așa cum am promis, la ora 15 suntem aici alături de voi și nu sunt doar eu și cele peste 5.000 de cărți din librărie. Alături de mine este o persoană specială de care îmi trezește mari emoții, pentru că ne-am întâlnit acum câțiva ani la un seminar și de atunci am rămas cu emoția așa caldă. E vorba despre psihoterapeutul, autoarea, creatoare de proiecte educative, Adriana Mitu, care o să ne spună un pic despre citit, despre cărți, despre povești și despre cărțile care acum o lună și ceva au ajuns la librăria noastră, niște cărți terapeutice, dar să o salutăm pe Adriana. Te salutăm, Adriana, îți mulțumim că ai acceptat invitația noastră și ești astăzi, chiar dacă nu fizic, live, în Librarul cu Papion. Și eu vă salut și mă bucur că ne regăsim așa online de data aceasta, dar este o modalitate foarte bună de reconectare și m-a bucurat foarte tare invitația voastră. Îți mulțumim. Noi, dragi părinți, dragi copii, dragi prieteni de carte, am spus că pe lângă cărțile pe care vi le oferim cu mare drag, recomandările zilnice pe care le facem pe internet sau în librărie, vrem din suflet să vă oferim și un suport informațional, un suport și prin răspunsurile pe care vi le oferim la întrebările voastre, cele care vin online sau care vin offline aici în librărie. Dragă Adriana, cărțile tale ne-au dat foarte multe răspunsuri, mi-au dat mie ca și părinte, pentru că sunt o serie de cărți, 12 la număr, din seria ABC-ul poveștilor terapeutice. Pentru cei care nu știu, este această serie de cărți care pe noi ne-a ajutat foarte mult. Atunci când am fost la seminar, am luat 3 din ele pentru piciul meu, care ne-a ajutat foarte mult, în special așa, Povestea Veveriței, Căstănica, că tocmai era perioada când trebuia să meargă la grădiniță, schimbasem și țara, schimbasem locul, schimbasem tot și ne ajuta foarte mult și de atunci sunt îndrăgostită de toate cărțile terapeutice și le recomand cu mare drag și m-am bucurat nespus de mult atunci când au ajuns la librăria noastră, pentru că fizic nu le-am putut găsi decât la cabinetele de psihologie, nu erau fizic în Timișoara, nici într-o librărie. Și acum ele se pot răsfoi. Spune-ne un picuț despre aceste cărți. De ce 12? De ce fiecare carte este specială? Și de ce la fiecare carte, la sfârșit, sunt recomandări pentru mama, tata, pentru cei care citesc și sunt și jocuri pentru copii? De ce 12? N-am un răspuns la de ce 12. Uite, cum sunt 12 luni ale anului, m-am gândit că sunt 12 probleme, provocări fundamentale pe care le întâmpină un părinte în viață cu copilul, încă de când este mic, de aceea sunt pe colecții, a câte 4. Dacă vorbim la cei mici despre adaptarea la grădiniță, la cei mai mari putem să vorbim despre învățarea unor rutine sau teama de întuneric, iar la cei mult mai mari vorbim, spre exemplu, despre motivația de învățare sau cum funcționează creierul și așa mai departe. De ce fac recomandări pentru părinți și joculețe? Pentru că copilul învață și integrează prin aceste experiențe de joc și de poveste aspectele pe care le poate îngloba mai greu în comportamentul lui dacă vorbim cu el. Nu știu de câte ori ție ți-a ieșit sau vouă v-a ieșit să vorbiți cu un copil și să și integreze imediat în comportamentul lui un anumit aspect. Așa, când vorbim prin intermediul poveștii, mesajul este la nivel subconștient și ajunge mai ușor la copil, dar și la copilul nostru interior, pentru că noi ca adulți, dacă citim povești, mai ales dacă citim povești clasice, în toate poveștile putem găsi un mesaj de substrat. Vorbește, spre exemplu, în ceea ce privește eroinele din poveste, se
vorbește foarte mult de a se înțelepți, a se separa de casa paternă, maternă și să meargă în lume să se înțelepțească, în timp ce eroii, băieții, trec prin aventuri foarte multe. Și toate poveștile acestea ne vorbesc la nivel de suflet despre provocările pe care noi le întâmpinăm ca copii, ca adolescenți, ca adulți mai târziu și ne ajută să ne vorbească copilului nostru interior. Poveștile acestea, bine, pentru cei mici, clar, le citesc părinții. Celor care deja sunt pentru ciclu primar, să zicem, la școală, pentru cei care, de exemplu, cărțile pe care le recomanzi tu pentru motivația și stimularea interesului de învățare, se recomandă să le citească părinții sau deja pot ei singuri să și le citească? Dacă vorbim de copii care au învățat de-abia să citească, s-ar putea ca acea carte să fie foarte amplă pentru ei, pentru că are mult text și atunci le pot citi părinții. Însă dacă este un copil de clasa a doua, a treia, atunci o poate citi de unul singur, nu neapărat în aceeași zi, dar în etape. Însă m-aș referi aici un pic la obiceiul de a citi, care se dezvoltă în timp, da? Și pe parcursul unei vieți. Și dacă vedeți, când sunt mici, copiii adoră să asculte povești. Ascultă povești, le place să povestească majorității. Da? Însă, pe măsură ce cresc, când intră în ciclul de școală, când trebuie da? Să citească anumite lecturi obligatorii, își pierd acest interes și e normal, pentru că unele dintre cărțile care se adresează acum copiilor la școală nu mai sunt cărți care vorbesc despre lumea lor, lumea actuală. Ce aș vedea eu ca sugestie este să ne adresăm copiilor pe nevoile lor actuale. Adică, ok, nu excludem nici cărțile acestea clasice, care de altfel sunt foarte faine, dar nu ne centrăm doar asupra acestora, asupra cărților pe care trebuie să le citim pentru școală, ci mai mult spre ce îți place ție, ce vrei tu să citești, ce gen de carte. Este una de aventură, este una cu magie. Ce fel de carte îți place ție să citești? Mulțumim! Ai deschis exact subiectul pe care ne l-am propus noi să-l descoasem un pic împreună cu tine. Este vorba despre cum îl facem pe copil să citească? Este o întrebare care nouă librarilor, cel puțin mie de un an încoace, ni s-a adresat de zeci de ori deja. Vine părintele și roagă, vă rog frumos să ne dați o carte ca să provoc copilul și să vrea să citească. Sau ce carte recomandați ca să fac copilul să citească? Și mie personal mi se pare că lucrurile sunt mult mai profunde și dacă îi recomand o carte eu, mai ales neștiind ce îi place copilului sau dacă ce-a mai citit sau n-a citit, este mai dificil. Uite, să încercăm să răspundem părinților. Cum îl facem pe copil să citească? Este interesant că de multe ori părinții se centrează pe cum pot să îl facă pe copil să facă sau să nu facă ceva anume. Și acesta e obiectivul pe termen scurt, dar pe termen lung, ce își dorește de fapt părintele să obțină? Da, asta e o întrebare, da, pe care o lăsăm așa să reverbereze la părinții care ne ascultă. Și în același timp m-aș uita și la obiceiul nostru ca familie, obiceiul meu ca mamă sau ca tată, de a citi. Copilul mă vede cu o carte în mână, mă vede citind. Avem un obicei de când eram mic să mergem prin librării, să citim, să cumpărăm cărți, să le studiem, să observăm lucrurile din ele, sau pur și simplu este ceva ce eu ca părinte simt nevoia în momentul acesta pentru că observ că îl afectează la școală. Deci mă duc și pe nevoile copilului, dar în același timp și pe obiceiurile pe care le-a avut până acum și pe care le au părinții și întreaga familie. În același timp, când ne propunem un obiectiv, vedem doar lucrul acesta și tot repetându-i, nu facem altceva decât să-l îndepărtăm pe copil de lucrul acesta. Și cel puțin ce observ eu la generația aceasta, poate și tu observi lucrul acesta, este o bătălie. Da? Cum e bătălia din povești între forțele binelui și forțele răului, acum este bătălia între carte și tehnologie.
cumva fiecare parte dintre acestea să își revendice dreptul la timpul pe care noi îl petrecem. Și nu trebuie să fie neapărat în luptă una cu cealaltă, însă atunci când copilul este stimulat foarte mult prin intermediul tehnologiei, își petrece mult timp la televizor, urmărește desene animate sau la jocurile video, evident că sistemul lui de recompensă este dat peste cap și că în momentul în care citesc o carte care poate are imagini, dar sunt imagini statice și restul trebuie să-mi imaginez eu, evident că nu mai este la fel de interesant. Așa că m-aș uita și la timpul pe care copilul îl petrece pe mijloacele media și de ce nu îi se mai pare interesant să citească, să-și imagineze. Și în același timp, dincolo de asta, în afară de a citi, putem să creăm o întreagă poveste pe lângă cititul acesta. Adică, uite, imaginează că tu ești un erou sau creează tu un erou și cum ți-ar plăcea să fie acesta. Și cumva să-i facem un profil al copilului de ce tip de carte i-ar plăcea în funcție de povestea pe care ar spune. Pentru că de multe ori, spre exemplu, copiii aleg cărți cu multe aventuri, în timp ce adulții le pun în mână cărți cu foarte mult text și descriere. Exact, întrebarea pe care mi-am notat aici, mai multe întrebări care au venit de la părinți pe parcursul anului, de un an și ceva de când s-a deschis librăria. Și apropo era și întrebarea aceasta, că insistăm oarecum să citească și opere clasice, că tot ai spus despre poveștile clasice, despre basmele clasice, și copiii refuză, sau le lăsăm lor libertatea de a alege ce să citească? Răspunsul este da. La ambele lucruri. Nu în ideea de a insista, însă eu cred în puterea vindecătoare a acestor bazme care transmit o înțelepciune veche. Da? În același timp, sunt conștientă că poate copilul nu este la fel de motivat să citească o poveste veche față de ceva nou și atunci e important să construim și motivația aceasta pentru a citi, dar ajutându-l să descopere lucruri care îi plac, ce fel de lecturi îi plac. Și că până la urmă lucrul acesta îl facem și noi ca adulți, da? Ne alegem cărțile pe care vrem să le citim și le citim cu plăcere. Fiecare are stilul lui, are un autor preferat sau un anumit gen de carte pe care îl citește. Și m-aș uita mai degrabă spre a construi profilul copilului, spre a vedea ce tip de carte îi place și de acolo să pornească, uitându-mă și la nevoile lui interioare, da? Pentru că, spre exemplu, sunt anumiți copii care se identifică foarte bine cu un erou și mai puțin cu celălalt, pentru că acel erou vorbește despre nevoile și trăirile lui. Și mai mult m-aș duce în zona aceasta de a vedea cum, prin intermediul unor povești alese de el, și nu doar povești, da, și prin intermediul unor cărți, să descopere lucruri despre el însuși, să descopere personajul respectiv, să aibă un ecou în viața lui, da? Să mă identific cu el și să poate să-mi depășesc și eu unele frici, la fel cum a făcut personajul, sau poate să învăț ceva din asta. Da, pe acest principiu, de fapt, încercăm și noi să discutăm cu copiii, pentru că suntem o librărie pentru copii și adolescenți, încercăm să aflăm de la ei ce citesc și să le recomandăm, dar am mai întâlnit și părinți care zic, lasă să citească ce vrea numai să citească. Ce părere ai tu despre această afirmație, că adică citească ce-o fi, numai să citească, că nu vrea să citească povești sau vrea să citească, nu știu, benzi desenate sau jurnal sau cum să scap de profesori sau nu știu ce tipuri de cărți. Care este părerea ta? Dacă scăpăm în mâna unui copil și îi permitem să citească ce vrea, mai citește după aia și altceva? Aici depinde evident și de vârsta copilului. Că la 12-13 ani în preadolescență, în adolescență își aleg singur lecturile și oricum și dacă îi obligăm, nu îi ajutăm cu nimic. Însă, pe de altă parte, educația aceasta a ce înseamnă carte, ce să căutăm, ce înseamnă o carte de calitate, trebuie făcută de când copilul este mic. Cumva să construim în conștiința lui ce anume înseamnă o carte de calitate. Și da, sunt unii copii cărora le plac benzile desenate,
Sunt unii copii cărora le plac cărțile stufoase, așa. Important este să-i ajutăm să vadă și cealaltă perspectivă, să vadă și o altă latură, dar asta când copiii sunt mai mici. Dacă mă apuc să fac lucrul acesta la 13 ani, pentru că mă gândesc că copilul nu citește suficient, este nu că nu se mai poate face nimic, dar se face mai greu. E un șurub pe care l-am strâns 13 ani și acum încercăm să-l desfacem și să-l strângem altfel. Evident că orice tip de lectură ajută atâta timp cât este în beneficiu copilului, pentru că și aici mă duc și în zona în care noi avem atât de multă informație, noi, societatea de astăzi, încât cel mai important este să învățăm să o cernem. Nu este neapărat cum să o accesăm, pentru că la un click distanță găsim cam aproape orice. Da? Și atunci cum cernem informația aceea? Cum descoperim care este informația bună și care ne ajută și cum descoperim care este lucru care ne trezește sau nu ne ajută, ne creează provocări? Da, doar că la o vârstă anumită copiii sunt atrași de ceea ce noi încercăm să le spunem că uite, asta nu este prea bine să citești sau încă nu este cazul pentru că e prea multă violență și totuși ei tind să citească, mai ales am cunoscut foarte mulți copii cu potențial ridicat care vin la librărie și deja fiind clasa a 3-a, a 4-a, citesc serii destul de pentru adolescenți, adică cer să citească Stephen King, cer să citească Assassin's Crimes. Nu este prea devreme, deci că nu, eu citesc deja de mult cărțile astea. Oare nu îi afectează pe ei la vârsta asta deja cărțile care merg în partea aia unde într-adevăr este mai multă violență, un alt limbaj? Da, aici ne uităm un pic și la nivel social. Dacă copiii sunt protejați de astfel de mesaje și în afara cărților, pentru că ceea ce cred că se întâmplă este că ei au acces la informațiile respective, fie din filme, fie de la un program de știri sau din tot felul de locuri care țin de media, iar cărțile respective vin doar ca o completare a căuta ceea ce le este lor familiar și pentru a se identifica cu mediul acesta. Însă, de aceea e important rolul și al părinților, dar și al tuturor persoanelor, al librarilor, da, care pot să le răspundă și să-i ghideze să observe mesajul dincolo de acțiunea prezentată sau dincolo de motivele pe care îi mână pe personajele din poveste să facă anumite lucruri. Și este foarte interesant că în aceste cărți, deși există o luptă dintre bine și rău, în același timp vedem și motivul din spatele a ceea ce fac personajele. Și este mult mai multă analiză și mult mai mult partea aceasta de descoperire a motivației, care îi poate ajuta pe copii și în viața reală, să observe când cineva este înșelător, să observe intențiile persoanei din spate. Am înțeles, mulțumesc mult. Chiar fiind și o mamă de adolescent, m-am ciocnit și eu cu aceste întrebări și provocări. Ce fac? Că el deja își alege cărți care mi se pare mie, cel puțin din ce am reușit să răsfoiesc eu și să citesc, un pic mai dure de ceea ce a citit cel puțin până acum. Așa, din întrebări, care ar mai fi... Care sunt riscurile? Pentru că părinții de multe ori se împart în varianta vin și insistă că trebuie să citești pentru că ți se cere la școală și trebuie să știi să citești măcar 2-3 cărți pe vacanță, trebuie să citești, și pe cealaltă parte, lasă că o să reușească să citească. Care sunt riscurile? Pentru că și așa sunt riscuri. Da, și este un dezechilibru în ambele situații. Și atunci cel mai bun mod ar fi un echilibru între acestea. Însă echilibru îl stabilim în funcție de copil. Cu alte cuvinte, ce înseamnă punctul de mijloc pentru un copil, nu este același lucru și pentru un altul. Și aici ține de talentul fiecărui părinte de a-și cunoaște copilul și de a vedea la ce anume reacționează. Dacă pun presiune asupra lui și tot repet că e important să citească lucrul acesta pentru școală, de multe ori
cel mai bun lucru pe care îl obțin este indiferența și cel mai puțin bun lucru este că copilul devine foarte reticent la a citi, da? Respinge orice idee de a citi cărțile pentru școală. Iar în partea cealaltă, dacă mergem pe principiul că va citi la un moment dat, evident nu-i cultivăm nevoia aceasta pentru lectură, pentru carte. Și scopul este să ajungem undeva la mijlocuri care ar fi acel mijloc pentru copil și să-l ajutăm noi ca adulți să fim mai mult un ghid decât cu întrebări, cu recomandări, mai mult un ghid decât o persoană care pune presiune și îl împinge de la spate sau și partea cealaltă în care nu sunt indiferent. Da, mulțumesc mult. Ideea e că copiii trebuie să se simtă că vor să citească și să vadă lucrurile astea, pentru că am întâlnit și copii, iarăși, care veneau și ziceau, am citit cartea asta, am citit cartea asta, am citit cartea asta, am citit, dar când îl întrebai, dar ții minte despre ce era? Nu țin minte. Și atunci, despre cititul, dacă ne puți un pic așa pentru părinți explica despre cititul profund și cititul ușor, că poți să citești 20 de cărți, dar să nu ții minte nimic și poți să citești 20 de cărți și să le știi din fiecare câte ceva. Cum citim profund? Mie, cel puțin, când citesc, îmi place să analizez foarte mult personajele și să fac o paralelă între ceea ce face personajul și să observ ce am făcut eu într-un anumit context, cum mă asemăn cu el, ce emoții declanșează acel personaj în mine. Pentru că o să vedem personajele care ne ating rănile noastre sunt cele care ne sunt antipatice, care ne trezesc dezaprobare, în timp ce acelea cu care ne identificăm, în general, eroii pozitivi dintr-o poveste, sunt cei cu care ne identificăm pe partea aceasta de calități, de abilități pe care și noi le avem. Și atunci m-aș duce mai mult pe zona aceasta de analiză. Uite, tu în ce moment din viața ta ai simțit teama aceasta? Sau uite, tu în ce moment din viața ta ai crezut într-o persoană și apoi pe persoana respectivă ai descoperit că nu e cea mai bună influență pentru tine și așa mai departe. Pentru a aduce încă o dată, spun, pentru că mi se pare esențial ceea ce este în carte, dincolo de zona de a citi, ok, o carte foarte interesantă, am închis-o și am lăsat acolo, în zona aceasta de a înțelege mai multe despre tine prin intermediul personajului. Și plăcerea mea vinovată și în cărți și în filme este să observ cum prin intermediul descrierilor autorul vrea să transmită ceva, prin modul în care îmbracă personajele, prin modul în care vorbește despre cum se comportă acestea, vrea să transmită ceva despre personaj, despre istoria personajului respectiv. Și îmi place să analizez și cred că partea aceasta este esențială pentru cititori și mai ales pentru micuții care pot învăța nu doar că ajungem mai târziu la examenele de capacitate să scrie textele așa cum le-au învățat, ci chiar să analizeze și să înțeleagă ce înseamnă analiza unui text și analiza acestuia în profunzime. Mulțumesc foarte mult. Și o întrebare banală ar fi pentru mulți părinți și pentru tine, dar totuși am să ți-o adresez. De la ce vârstă începem să citim copiilor? Pentru că mai apar astfel de întrebări. Eu aș zice din burtică. Da, din burtică, pentru că chiar dacă copilul nu înțelege neapărat mesajul acesta profund al poveștii, dar în momentul în care citim o poveste, avem un anumit mod de a vorbi cu copiii. Adevărații cititori, povestitori, storyteller, da? Sunt cei care vorbesc cu foarte multă emoție și pun vocile personajelor în cuvinte și vorbesc și cu blândețe. Și atunci, prin intermediul unei povești, copilul poate învăța să asculte cu foarte multă fascinație mesajul acesteia. Și mai ales dacă îl obișnuim pe copil de mic, spre exemplu, să citim o poveste foarte simplă și scurtă,
cu o voce caldă și blândă și acesta este un mod în care îl ajutăm să se autoregleze, să învețe să se liniștească, dacă, spre exemplu, are momente în care simte emoții foarte puternice. Pentru că vocea noastră, când spunem o poveste, este cu totul diferită față de vocea noastră normală când vorbim cu el. Și mesajul ajunge altfel la el prin intermediul vocii. Așa că aș spune de când este foarte, foarte mic, chiar din burtică. Pe lângă faptul că schimbăm voci, schimbăm intonație, transmitem o emoție când citim o poveste, când vrem să ajungă mesajul terapeutic al poveștii la copil, ce să nu facem? Am observat că părinții simt nevoia să fie tot timpul și nu doar în momentul în care citesc. Mă refer cam în orice joc pe care îl fac cu copilul în mod de învățare. Dar ce învață copilul din jocul ăsta? Dar hai să-i fac o istorie despre, uite, ai văzut cum a făcut Petrică în situația aceasta, în carte, se poate întâmpla să tra-la-la-la-la-la-la. Și simt nevoia să-i transmită un mesaj foarte concret, iar în momentul acela copilul cumva blochează, da? Se și vede că nu mai este atent, se vede că nu mai este dornic să citească, având în vedere că este un moment în care îi se face o morală, da, anticipativă. Însă e foarte important să înțelegem că copiii învață anumite experiențe și integrează anumite principii doar prin intermediul jocului și al poveștii. Și nu este nevoie neapărat să intervin eu să explic un mesaj, pentru că copilul va înțelege lucrul acesta. Așa că nu voi pune pauză într-o poveste să-i țin o morală despre de ce e bine să nu mințim, spre exemplu, sau să îți mai amintești tu când ai spus atunci o minciună și mami a făcut și așa mai departe, ci doar să-i transmit la nivelul acesta de mesaj terapeutic povestea prin a-i citi despre personaj și apoi putem să avem și întrebări de reflexie. Tu când ai fost într-o situație asemănătoare? Cum ți s-a părut că a reacționat personajul acesta sau celălalt? Mergem pe partea de emoții. Deja întrebările le adresăm ca să vedem emoțiile copilului, nu? Da, da. Și mai puțin ne așteptăm ca el să spună, da, ai dreptate, că cam asta se așteaptă părinții, așa este, ai dreptate, uite, de acum încolo. Da, copiii integrează mesajele fără ca noi să ne dăm seama. Și la solicitarea copiilor de a le se citi aceeași carte de 10 de ori, unii părinți, hai, lasă să-ți citesc alta. Și eu am trecut prin asta. Noi am citit 10 zile din Veverița Căstănică, în fiecare seară. Și la fel și Luca, Băț și Șugubăț, da? Cu băiețelul Luca, care la fel am citit-o de nenumărate ori și tot o ceream fiecare seară. La un moment dat am zis, poate luăm și altă carte, tot din seria asta, nu insista pe aceeași carte. Ce facem în aceste cazuri? Citim până se satură din această carte? Da. Aici sunt două aspecte diferite. Una este latura cognitivă. Când sunt mici, preșcolari, copiii au nevoie de repetiție pentru învățare. De aceea o să vedeți cântecelele care sunt repetate de zeci de ori, sute de ori. Poezioarele, la fel. Rutinele acestea pe care le au în fiecare dimineață și în care fac anumite lucruri. Poveștile, personajele pe care le tot aud. Inclusiv când se uită la desene. Se uită la același desen de zeci, sute de ori fără să se plictisească. Aceasta este o parte foarte importantă în modul în care se construiește gândirea copilului, pentru că are la bază repetiția, care mai târziu, evident, va evolua și adolescentului nu-i mai place să citească aceeași carte de zeci, de sute de ori. Și, pe de altă parte, ne uităm la aspectul emoțional, pentru că întotdeauna ne place să repetăm ceva ce are valoare emoțională pentru noi în momentul respectiv. Și mă uit la nevoia din spatele copilului și de ce cere să îi se citească aceeași carte. Sau uneori sunt copii care cer anumite fragmente să le recitești de zeci de sute de ori, pentru că acel fragment are o valoare foarte mare pentru experiența copilului.
Îți mulțumesc foarte mult, a fost foarte interesant și pentru mine, cu toate că am mai citit despre aceste lucruri, dar fiind mama am senzația că și noi adulții avem nevoie de această repetiție pentru a nu uita, pentru a reține anumite lucruri ce țin de rutina de a citi cu copiii și tot ce ține de carte. Eu îți mulțumesc din suflet, Adriana. Dragi prieteni de carte, toate cărțile din seria ABC-ul Poveștilor terapeutice le găsiți aici la Librarul cu Papion, absolut pentru toate vârstele, și varianta de carte plus puzzle. Mi s-a părut ideea foarte interesantă ca copiii, când le zici că vrei să-ți iau o carte, vrea un puzzle, atunci poftim mai și carte și puzzle. E foarte interesantă. Pe lângă această serie mai este și Alesia și nupoții ei, o cărțulie pe care mulți din voi, dragi prieteni, o știți. Ne-am jucat cu nupoții ei mici colorați la ateliere și sperăm din suflet din octombrie să revenim la ateliere și mai recitim ceva din nupoți, pentru că a fost foarte haios. Îți mulțumim, Adriana, pentru toate aceste cărți, pentru că ai acceptat invitația și te așteptăm cu mare drag și live deja, fizic, aici în librărie cu un atelier și să ne întâlnim cu toți prietenii la un joc. Și eu mulțumesc mult pentru invitație și, sincer, de-abia aștept. Eu sunt dornică de partea aceasta de reconectare în condiții de siguranță, evident, dar cumva online pentru mine nu este 100% satisfăcător. Așa e. Mult succes în continuare, multă inspirație și multe proiecte frumoase. Noi o să te urmărim cu mare drag și te așteptăm la Timișoara cu mare drag. Mulțumesc! O zi frumoasă tuturor! Ceau, ceau! Noi revenim cu alte informații utile pe pagina noastră de Facebook. Pa, pa!